yeah. Sunt locuri în sufletul meu pe care am fost nevoit să le încui, că viața asta nu e bună, frate. Măcar pentru un moment avea să le pot arăta oricui. E vorba de independență, nu contează drogul. Când te îngropi în ceva și ai uitat scopul, nu lua în față cum face orice fraier. Nu trage de tip economisește aer, că viața asta dă peste bot. Tu nu te comporta ca orice fraier, pentru tot ce vei pune în suflet într-o zi o să dispare. Întotdeauna viața dulce aduce esența mare. Și nu uita că într-o zi toate o să dispare, când speranțele se sting. Tu să știi să le dai viață chiar atunci când cred că eu nu le mai pot face față. Și dacă ești deștept prin lumea asta de gheață, poți zbura și trece direct în față. Și nu uita că sunt multe de văzut dincolo de ceață. Cam așa.